Da, da, cine crede că Mihaela într-adevăr are cu 2 ani mai mult decât fetele și cu doar 2 kg mai mult decât fetele, să țipe acum. Eu cred. Ce? Eu cred. N-a țipat nimeni, Mihaela. Lasă-le, te rog, pe fete să se ducă, să se schimbe, să se pregătească pentru următoarea prezentare, iar noi aici stăm de vorbă. Bună dimineața, Marius! Bună dimineața și mulțumesc încă o dată pentru această minunată Frumoase invitație. fete ai adus? Da, și am adus fetele care, așa cum ați văzut adineauri, au o vârstă cuprinsă undeva între 15 și 18 ani. Celelalte care sunt deja, să zicem așa, consacrate, sunt mai mari, nu au putut să ajungă astăzi în această frumoasă prezentare, dar sunt pregătite pentru... Sunt la strand. Unele au licențe la facultate. Așa e, da. Mai sunt fete care dau bacalaureatul și sunt pregătite oricum pentru orice gen de prezentare în această manieră care numai voi o puteți păi ce organiza. să facem? Acum pe centru, când suntem și noi cu ultimele emisiuni, putem să facem și lucrul acesta. Oricum ai văzut, cum să zic, confirmarea faptului că fetele arată bine și colecția prezentată a fost una interesantă. Mulțumesc. A venit de la oamenii care au stat și s-au uitat la mulțumesc acest și moment. chiar am remarcat, sunt oameni simpli, oameni care chiar gustă astfel de show-uri sau mini-show-uri, cum a fost cel de astăzi sau cum a fost această primă parte, pentru că mai avem un moment de prezentare, un moment... Bună dimineața, Mihaela! Bună dimineața, Marius! Continuă discuția. Da, mai avem un moment în care vor fi prezentate costumele de baie distribuite. Tu vorbești serios? Da, sigur că da. Deci Mihaela e soare, gata. E vară, e soare, e cald, să ne simțim așa deci puțin ca la mare. Scăpat. Mâine pot să nu vin costum de baie. Dar poți să mă schimb astăzi, Flavius. Da, vreau să... Eu i-am propus de mult Mihaelei un proiect, dar văd că nu dă curs acest provocări. Eu mai aștept în continuare. Ea nu se bazează pe 40 de ani mai caută-mă, Marius. Adică în viitor? Am spus-o de fiecare dată, frumusețea nu are vârstă. Corect. Da, ce proiecte mai ai tu anul acesta? Normal. Da, Flavius, m-ai întrebat de proiectele din acest an. Tocmai am înregistrat marca Miss Oradea. Miss Oradea, care nu s-a realizat ca și show undeva din 2005 și pe care preconizez să-l organizăm poate chiar împreună, chiar și cu instituțiile locale, undeva în septembrie-octombrie, Miss Oradea din 2005, după 7 ani de zile. Dar de ce nu s-a mai organizat? Nu s-a mai organizat pentru că nu a fost marca n-a mai fost exploatată, n-a mai fost înregistrată, n-a fost prelungită și alături de această, eu zic, prestigioasă marcă pentru Oradea, practic vor fi alese cele mai frumoase fete din Oradea, și alea vor fi, deci nu tot felul de zeci de competiții de Miss. Am reușit să înregistrăm și marca Mister Oradea, deci nu doar pentru doamne adică domni. Da, mai am timp până în septembrie să slăbesc. Ai văzut, bună, mai ai timp și tu să te remarci, te mai poți însura, încă nu dispera. La Mister Oradea anul viitor, până atunci îți faci pătrățele pe abdomen, loc de răzuit morcovi și nu se știe niciodată. Da, îl iau cu mine cu băieții la sală și o să vezi ce rezultate fabuloase în foarte scurt timp. Nici măcar nu trebuie să le iei la sală, pentru că dacă nu știi, în fiecare dimineață vine sala la el. Da. Sala de mese. Sala de mese. Acum mai ales cu căldura asta mai ușor cu sala, că se pare că e destul de greu datorită căldurii, datorită caniculei. Bun, fetele, crezi că le ia mult timp până se pregătesc? Da, fiind vorba de un outfit puțin mai special, dat fiind faptul că știi foarte bine pe pietonale nu putem să facem parade cu costume de baie, drept pentru care vor trec mașini pe aici, vor fi accesorizate cu pareuri și cu tot felul de șarfe, s-ar putea să mai dureze ceva timp. Mă întrebai de fete, adică sau îmi spuneai, spuneai de fete, nu știu cum spuneai că sunt, sau că vor fi selectate probabil pentru Miss Oradea cele mai frumoase fete. Criteriile de selectare, eu cel puțin țin foarte tare la aceste criterii și nu știu dacă ați observat, mă duc foarte mult pe naturalețe. Mă duc pe naturalețe pentru că, în baza unui acord pe care tocmai l-am încheiat de ceva timp cu organizația Miss Univers România, și cu care mă aflu efectiv sub contract pentru pregătirea și formarea viitoarelor modele, de ce nu chiar internaționale, cred în acest proiect foarte tare, au impus aceste criterii pe care de fapt și eu le-am îmbrățișat din prima și naturalețea, simplitatea, comportamentul în societate, nu doar pe scenă, rezultatele la școală,
Serios? Asta este un sincer, criteriu acum chiar pentru este modele, un criteriu, chiar este un criteriu și vreau să-ți spun că notele, premiile, diplomele după fiecare absolvire de clasă, de an școlar, ca să nu spun de bacalaureat, sunt foarte mult luate în considerare de către această organizație cu care sunt mândru că am această colaborare. Da, asta este un trend nou, ca să zic așa, în domeniul modelelor, adică nu neapărat, se schimbă puțin treburile, nu mai luăm în considerare doar dar noi facem mai mult decât modeling, Flavius. Proiectul nostru este de a promova femeia din România, femeia frumoasă, femeia frumoasă prin simplitatea ei, prin inteligența ei chiar, și un alt, să zic, nu neapărat un alt fel de femeie, să nu fiu înțeles greșit, dar femeia simplă, frumoasă, de ce nu chiar inteligentă. Noi o promovăm împreună cu Miss Univers România, promovăm aceste fete. Și de ce? Pentru că ele, în momentul în care ar putea să obțină aceste rezultate, atât în domeniul modelingului, cât și din punct de vedere al studiilor, deci în urma absolvirii examenelor de bacalaureat, în urma rezultatelor obținute, chiar pot să acceseze anumite burse afară. Spuneai ceva și de Mr. Oradea. Asta s-a făcut până acum? Tu știi foarte bine că eu, când am început acest proiect și am deschis această agenție, am început cu modele masculine, cu băieți, și nu pot să renunț la acest sector. Mâine, iubitorii de fashion vor avea ocazia să vadă și băieții din agenția mea la lucru, tot aici, în cadrul emisiunii dumneavoastră. Da, foarte interesant această discuție cu Marius. Discuțiile despre frumusețe fac întotdeauna deliciul oricărei emisiune. Cred că toată lumea vrea să vadă lucruri frumoase, pentru că mai ieșim din cotidianul obișnuit, din aceste nuanțe de gri pe care le avem astăzi și pe strada Republicii. Le animăm oarecum, pentru că așteptăm o prezentare de modă. Până atunci o să o rog pe Diana, cea care în fiecare dimineață este aici alături de noi. Bună dimineața! Bine ați venit, drăguților! Iar ați venit cu funde elastice, panglici. Cu praștii. O să vă rugăm să vă pregătiți frumușel acolo unde ați stat și ieri. Am promis fete care vin să defileze în costume de baie, pentru că e vorba despre piscină, așa că zic să le vedem pe fete, iar noi ne retragem până mâine dimineață la fixul orei 9. Bună idee ai tu, colega, ia să-mi pun și ochelarii de soare, că simt că încep să devin din ce în ce mai sensibil la lumină. Suntem sensibili la lumină în această vară în care nu dormim. Suntem aici pe strada principală. Mâine, ultima zi pentru dumneavoastră, transmitem live Cappuccino de dimineață. Rămâneți cu prezentare de modă. Ne vedem mâine. Toate cele bune. Pa, pa. La revedere. La luna estaba llena. Soñé de un palacio, un paraíso lleno de amor. Bailando, bailando.
luna estaba llena. Soñé de un palacio.